Hai. Ușor și te dăm drumul. E tot ok acolo. Da, dar respectez baia, Ce? Nu! M-au omorât microbii. M-au Gata. omorât microbii. Vezi? Ce faceți? Nu, nu da foc la casă, nu! Nu faci bine. Nu! Nu pot să ies! Nu pot să ies! Nu mai da benzină, nu pot să ies! Cine a creat ușa, nu pot să ies! S-a blocat ușa! Dai click dreapta cu Ard! benzină. Ard! Dai click dreapta cu benzină. Gata. Stai, iei benzina, dai click dreapta. Nu mai da, mă, foc! Nu mai da, E că a foc! secată benzina care ai pus-o tot Mario. Rugetează, nu mai da foc! Nu! Mor! Eu urmează partea care ai pus. Ok, ești focat în safe. Foc! Cum explicăm asta la proprietarul motelului? Oh, vrei să ne batem? Gustări. Vino să te Uite, atenție, am adus gustări, poftim gustări. L-a găsit pe manager. Oh, nu. Du-te la o parte. Ah, ok. Nu vreau, în primul rând, te rog să mă ții aia în mână, că am Stai acolo, sperii. liniștit, doarme. Nu știu să și ceva. Exact. Nici când am început o conversație cu el, deja ați omorât. Nu și eu. Doar două arme, nu? Stai să găsesc o armă bună. Au. Hai să dărmăm motelul, hai. M-am potolit. Ce? Acum chiar m-am potolit. Luminițe? Unde? Vreau și luminițe. Bă, Alex, uite, Alex, uite. Unde? Vreau și. Luminițe. Alex, uite, Alex, fii băia bun, fiți băieți buni, uitați. Luminițe. Wow. Nu o să-și dea seama că am fost noi. Clar. Uite, o prăjitură. Uite. Ar trebui. Stai așa că vreau să fac și un backflip. Stai așa. Și. Da. Pe ce? Să pun și o poză aici cu noi în față, nu? Stai așa să mai încerc încă o dată. Stai mai... Nu. Lasă-mă jos. Vreau să fac un backflip. Perfect. Te rog, vreau să fac un backflip. Aici jos pe motel, da. Aici. Da. Ok. Ia să încercăm. Și... cât de cât ăsta a fost un backflip. Cât de cât. Hai să mergem la motel, hai. Conduc eu, că să mă priceput decât tine. Nu e adevărat că ai explodat. Dăm și mie pe la tine. Ești șofer mai prost ca mine, tu ai stricat mașina. Hai, dăm TP. Miserie de față, Să pun evidență și... Wow, ce grozav, miserie de față. Ca nou. Nimeni nu știe asta. Ignora aia din dreapta noastră.
Unde? Putem să intrăm aici. Unde suntem? Nu avem permisiune. Asta e noua noastră casă? Wow. Arată bine Da. ce pot să zic. Gata. Avem sufragerie, șemineu, televizor. Cam gol în schimb, cam gol. Da. Nu prea. Mulțumesc. Un televizor destul de antic. Da. Ți-a aprins lumina. Un subsol aici inferior de mobilă. creepy în care ne Stai, ține că încerc să tancul în caz că vin M-a omorât armata mobila. după noi. Pe mine m-a omorât Nu mobila. știu, fac, deschid ușa garaj. Și iau mașina mea și o băg acolo. De fapt, mașina noastră, mai bine zis. Da, așa puțin. E puțin, dar nu e mai complicat nepotrivit pentru mașină stat în garaj, nu contează. Ușor. Deci, opa. Ajută-mă și tu dacă e. Bă, nu pune postere în cameră, te rog frumos, nu pune postere în cameră. M-a omorât posterul. Bă, ce se întâmplă? Bă. De ce e întuneric? Ups. Ok. Stai așa, să aranjez asta. Da, e doar stintă lumina. Aprinde-o. Nu, de ce ai distrus mobilierul? De-abia ce l-am cumpărat. Frate, și vreau să pun Nu știu și ce a scaun făcut, era ca bun pentru lumea cartoful la prăjit. birou. Ce cu asta De stai ce să te l-ai ajut. distrus? Ok. Să vină și el Gata. să-și facă o cameră. Hai, ușor. Ușor că e periculos cu asta. E armă albă. Băi, ne-a prins din urmă gamerul. Stai că eu ies de aici să fiu safe. Hai, pune-o. M-a băgat? Nu. Nu vrea să stea efect. De ce ați dat... Nu dați iarăși foc la casă. Mobila mea. Nu. Gata. Mobila mea. Jump Force Edition? Nu. Arde casa, nu. Ăsta. Mică problemă. Stai așa că Paș, pun ăsta aici. ce-ai băgat Poate din pot să Jump sting Force? focul Am văzut cu ceva el. la el. Găsește modele, cum a fost aflat un Dio, știi. Opa, de ce să fac astea? Era ieftin, costă doar 5 Mică problemă. dolari. Și ce o să vino? Nu, salteluțele mele. Alex, mai luat De chestii de la pe pe eBay. eBay. $1 bucata. Nu. Săracele salteluțe. Hai, stinge, hai să ne culcăm aici. Mică problemă, că am dorit tot că m-a ieșit la foc. Hai să ne culcăm, hai. Doamne ferește. Mi să dorm nu pot. E o să fie dimineața. De ce ești așa de sigur că o să adori? Nu mai aruncați cu petar pe copii. Nu-i revelionul. Așa, bine că ne-am Mă simt mai bine acum. Totuși, e puțin întuneric, Hai aștept să fac ne lumină să culcăm, hai să ne văd. culcăm. Ia uite, explodat Așa mai bine pot să văd chestii. Ați dat prea tare. Da, trebuie să... De toaletă. Trebuie să duc la toaletă. Unde? Ați murit? Dar de ce nu apare chestia aia că ați murit? Ce am pe ceafă? Da, nu contează. Nu. Lasă-mă face, nu. Băieți, cred că ceva în lasă-mă, regulă cu toaleta. lasă-mă, Băieți, nu. cred că ceva în regulă cu toaleta. Este pe ceafa ta. Nu.
Băi, scrie ceva de rău, uitați Nu eram puțin. bucket list să fiu omorât de Yeah. Jedi. Vezi o toată zvetă. Da. De așa să încerc să intru. Da, știu, dar nu mă lasă. Nu pot, efectiv. Stai așa puțin. Gata, am rezolvat tot între cowboy. Am destule. Hai să te Apasă văd, ușă. hai să te văd, hai. Nu. Nu, pleacă. Ok, bun. Stai așa, că mi-ai o armă mai bună. Stai așa. Psych. Ok. E chiar distractiv așa să stai și să omori. Bă, să amintesc că Am eu ratat. îmi făceam camera. Hai că lasă, că te aștept eu. Camera mea plină de fizici care funcționează. Omoară și tu sau nu mai folosi. Că o să aibă sensi, mine ce o să oprezi, o să fiu ca un doctor de artă. Da. Da. Mă omoară biroul meu. Hai să te văd, Jedi, hai să te văd, hai. Hai să te văd. Mă crezi că e atât de sărac? Haide, vino. Ah, Nu-ți ok. fie teamă. Să te văd, hai. Nu.